În data de 12 decembrie, Blocul Național Sindical organizează mitingul de protest ca urmare a faimoasei mutări a contribuțiilor de la angajator la angajat. În cadrul jurnalului regional, președintele Blocului Național Sindical a făcut anumite precizări legate de situația în care se află societatea civilă în această perioadă. Ceea ce privește acțiunea din 12 decembrie, ea este o consecință a unui program pe care îl derulăm de câteva luni de zile și care vizează strict ordonanța 79, dar și legea dialogului social, legea 62. În opinia noastră, sunt încălcate flagrant articole din Constituție. De la 1 ianuarie 2018, România nu va mai exista pe harta Europei ca stat social, așa cum scrie în articolul 1 al Constituției. Nu poate să mai fie un stat social în momentul în care întreg sistemul de securitate socială din România, după 1 ianuarie, va fi finanțat în proporție de 94% doar de lucrători. Dumitru Costin a mai spus că în urma modificărilor codului fiscal vor fi afectați atât angajații din sistemul privat, dar și cei din sectorul bugetar. Cei mai loviți vor fi cei din mediul privat. De-au și scos parascovenia de ordonanță 82, prin care au creat ei un fel de obligație pentru mișcarea sindicală din România, să meargă și să se substituie nu știu cui, instituțiilor statului, lor, pentru că n-au fost în stare să găsească o soluție juridică care să protejeze veniturile nete ale lucrătorilor. Și atunci au zis ei, domnule, pentru firmele alea care între 1 și 9 salariați, care sunt peste 400.000 de firme, de persoane juridice în România de astăzi, să se ducă unii pe acolo timp de 20 de zile lucrătoare, da? Și să vadă ei cum pot asista pe lucrătorii din curțile respective. Este imposibil fizic și dacă te propune să faci așa ceva într-o lună de zile, este imposibil pentru că ajungi pe o persoană juridică care, conform acelei ordonanțe, are dreptul să intervină în discuții, să asiste lucrătorii din firmele mici, ar fi o medie de 350 de firme pe zi. Gândiți-vă, 350 de firme pe zi, deci discutăm de o nebunie. Oamenii ăștia trăiesc într-un univers paralel. N-au legătură cu economia reală. Președintele Blocului Național Sindical a mai precizat că sindicaliștii se vor alătura protestelor societății civile față de legile justiției.